Bună seara! Bine ați revenit la podcastul de istorie sibiană sau de istoria Sibiului. Mă bucur foarte mult și de invitat și o să vedeți că avem o temă care, spun eu, ne va destinde, mai ales că ne apropiem de luna vacanțelor de iarnă. Dar nu spun încă despre ce vom povesti, dar sunt convins că o să vă placă. Trebuie să amintesc ceea ce spun în fiecare emisiune, adică sponsorii, cei care mă ajută să am acest podcast și să duc la bun sfârșit. Aceștia sunt Incorso Consult, Gama Sibiu SRL, Mihai Onițiu, Brokeraj în Asigurări și un prieten drag, Lucian Huniadi, și de asemenea lui Florin Bădilă și Răzvan Marcu, care mă ajută cu partea tehnică, fără de care n-am avea podcastul propriu-zis. Cei de la B13 ne ajută cu un gât fluent și neuscat, așa că putem porni. Dacă ne urmăriți aici pe YouTube sau poate aici pe Academia sau poate ne ascultați pe Spotify sau Google Podcast, deci aveți destule locuri în care să ne ascultați. Am descoperit că mai avem și alte platforme de podcast, nici nu știu cum am ajuns acolo, nici nu pun problema, e treaba internetului să rezolve această situație. Bun, astăzi avem o discuție care o să vă placă, dar înainte să vă prezint, să preluăm tema, să vă spun câteva date despre invitat. Este asistent universitar la ULBS, în cadrul Departamentului de Istorie, Patrimoniu și Teologie, protestant a Facultății de Socio-Umane. Când spun ULBS, înseamnă Universitatea Lucian Blaga Sibiu. Dar și profesor asociat la Babeș-Bolyai, la Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj, unde predă istoria economiei mondiale. Doctor în istorie, cu specializarea fiind studii de populație și istoria minorităților. Chiar tema de doctorat, trebuie să vă citesc titlul pentru că sună complicat, dar este atât de interesant. Loazir între constrângere și libertate socială în Transilvania și Banat, o abordare comparativă a Sibiului și Timișoarei înainte și în timpul Primului Război Mondial. Este și a fost cercetător în mai multe proiecte, limbă și cultură germană în România, realități postimperiale, discurs politic și câmpuri culturale, Saxonica, o arhivă virtuală a vieții cotidiene a sașilor în secolul 20, Communism in Romania Countryside, Plowman Front Propaganda Study Case, și de asemenea South Transylvania Medieval Monuments, Past, Present, Future, Between Archaeology, History and 3D Modeling. De asemenea, dacă nu mă înșel, ești încă cercetător într-un proiect, dar o să te întreb eu despre ce e vorba, pentru că întâi vreau să spun numele, deci ne mai plimbăm un pic. De asemenea, cercetător în cadrul Centrului de Studii de Populație de la Cluj. Are o temă de postdoctorală foarte interesantă, care se numește A fi minoritor în România Mare, integrare și sociabilități politice la sași și transilvaneni. A efectuat o serie de cercetări la Berlin, la Universitatea Humboldt, la Tübingen, la Institut für Donau-Schwäbische Geschichte und Landeskunde și la Viena, la Universitatea din Viena, evident. Este membră în Arbeitskreis für Siebenbürgische Landeskunde de la Heidelberg și Sibiu. Are deja 2 titluri de autor și coautor și peste 20 de articole și prezența la sesiuni și conferințe de specialitate. Spune că deja, pentru că are doar 32 de ani, și bine ai venit, Daniela Stanciu Pascarița. Mă bucur foarte mult, am planificat de mult această întâlnire. Mă bucur că în sfârșit ne și chiar înainte vedem. de vară am vrut să facem, de fapt, această întâlnire. Tema este aceeași și de asta spuneam înainte să divulg și tema, mai faci parte dintr-un proiect de cercetare despre robie. Da, despre... Poate doar un cuvânt de spui, mai ales că la bibliotecă avem o expoziție despre... Da, care poate fi încă urmărită, nu? Nu știu când va fi dat acest podcast, dar am o vagă impresie că mai poate fi și atunci urmărită. Da, este o expoziție, este un proiect despre modul în care romii au fost se pot urmări de-a lungul istoriei și modul în care este de fapt o abordare atât istorică cât și sociologică. Sunt îmbinate aceste două dimensiuni, încercând să se deslușească anumite întrebări. Sunt mai multe universități implicate în proiect, din câte știu, nu doar Lucian Blaga. Lucian Blaga și sunt granturi norvegiene, și UFSCDI, finanțarea vine din... în expoziție au mai fost implicate arhivele din Iași. Ok. Da. Bun. Dar ca universitate eu știu că e doar Lucian Blaga. Excellent. Da. Este acea cercetare care a avut și vâlvă în România, care nu? a făcut, am înțeles. Da. Mă bucur foarte mult. Universitatea noastră n-a renunțat la ea și a avut curajul să continue, de fapt, un demers științific deosebit. Bun, nu vorbim despre asta astăzi, vorbim de o temă care mie îmi place și ție-ți place și cred că și celor care ne urmăresc.
Pentru că am fost foarte serioși în acest podcast, am vorbit despre așezarea Sașilor, despre fortificare, despre clădiri importante, despre capete încoronate, despre brezle, dar n-am discutat cum ne distram, cum ne simțeam bine. Și acum haide să spunem, avem un motiv să discutăm despre viața de zi cu zi și de relaxare a sibienilor de după servici, pentru că zilele acestea se întâmplă lucrul acesta, fiind campionatul mondial de fotbal, toată lumea merge în baruri să vadă meciurile campionatului, deci întreb așa, în 1900, bine, nu era campionatul mondial de fotbal, dar se întâmpla la fel, după ce terminam, mă duceam într-un bar să mă relaxez, să beau o bere sau nu? Cam asta. În Sibiu vorbesc. În Sibiu. Păi despre Sibiu vorbim. Da. Putem vorbi și despre Timișoara, dar poate cu altă ocazie. Corect. În Sibiu, da. Mergeai după serviciu să bei o bere în bar, dacă erai bărbat. Da. Doamnele Doamnele ieșeau mai puțin în bar. Ele ieșeau cel mult în cafenea și cofetărie. Deci era clar o diferență între ce era un Da, bar. sigur. Astăzi, în principiu, ai mici diferențe mai mult de orar și vezi că preponderent se servesc anumite cafele, să spunem, Da. sau prăjituri. Dar Da. în rest, Da. Atunci erau poți să mai... bei o bere oriunde. Da. Atunci erau totuși mai segregate, adică era făcută o diferență între restaurant, bar, nu i-aș spune bar, hai să mergem în cafenea, unde se serveau și băuturi alcoolice, dar îndeosebi cafea, ceai. Și era o diferență de băuturi alcoolice? Adică, de exemplu, vinul puteai bea doar într-un loc sau coniacul doar într-un loc? N-am remarcat Un lucrul tip ăsta, n-am remarcat să fie. Dar barurile erau în general destinate consumului de băuturi alcoolice și non-alcoolice, cu accent pe prima parte, pe cele alcoolice, aș presupune. Da. Bun. De ce mi se pare interesant? Pentru că eu cred foarte mult că istoria nu înseamnă doar bătălii, doar legi, doar întâlniri de mari oameni care decid ceva și de mari oameni care inventează ceva, ci este și de viața de zi cu zi a noastră tuturora. Și noi suntem într-o perioadă istoriografică care deja este îmbogățită cu multe studii, nu în România, dar în general în străinătate, dar cred eu că acest demers va fi mult mai interesant și istorici ca tine, de generație nouă, chiar vor veni cu foarte multe informații. Am văzut că au început să apară astfel de cărți și în România. Da, și sunt tot mai multe cărți dedicate, uite, perioadei frumoase, nu? Belle Époque. Chiar tot la Astra, nu? A fost o expoziție de curând lansată cu Cotroceni, cu Palatul Copiilor. Da. Nu-i vorba, da, am tot văzut istoria celor mari, cum spuneai tu foarte bine aici, l-aș aminti pe Alf Lütke, istoricul german, care spunea, haideți să ne uităm și spre iubirile și dezamăgirile oamenilor mărunți sau oamenilor mici, nu? Der kleine Mensch, omul mic. Ioni, Ioneli, Ana, Anele, Mariile, deci toți cei care au făcut sau care au fost influențați de istoria celor mari. Și atunci asta m-a provocat și pe mine să mă uit înspre ce însemna timpul liber, ce însemna relaxarea, cum spui, divertismentul, ce se întâmpla după timpul ăsta al muncii. Adevărat că secolul XIX deja și programează foarte bine munca și cred că în momentul acela începe să, în ghilimele, programeze un pic și distracția. Da. Adică începe să fie în directă legătură cu munca și cu prestarea muncii. Sau greșesc? Aș zice că nu. Că de acolo apare și conceptul de timp liber, nu? Îl vedem în contrapondere cu timpul muncii. Adică ce-i timpul liber? Timpul liber al aristocrației probabil este un timp liber perpetu. Dar dacă discutăm și de oamenii care lucrează, deci care sunt angajați sau au propriile afaceri, inclusiv la 1900, nu? Atunci automat discutăm și de cele două timpuri. Timpul liber, timpul muncii, timpul liber. Timpul muncii reglează timpul liber. Deja aveam duminica liberă, deci aveam reglementate cele 8 ore, dacă nu mă înșel. Da, sau? Da, erau, dar se lucra și peste. Ok. Bun. Sibiu deci având în vedere ceea ce ai spus, și Sibiu la 1900 era un oraș măricel, avea pe lângă cetate, avea cartierul Iosefin, care se dezvolta, arăta bine. Cartierul terezian începea să se aranjeze și cu maierii, începeau să se construiască superbele case de pe Noica, deci zona 3 stejari, deja aveam în Lazaret un pic de case, un pic spre Subarin, aveam parcuri, cât de cât o să revenim la ele. Da. Vrei să spui ceva? Nu.
oamenii lucrau fie în diferite prăvălii, magazine, pentru că foarte mulți producători mici aveam în Sibiu. De fapt, asta a fost și o esență a Sibiului, mulți producători mici, dar aveam și fabrici, Fosta sau ceea ce știm noi sub numele de Independența, fabricile Rigger funcționau deja destul de bine. Fabricile, când scap acum mie numele, la Balanța. În fine, o să mi-o amintesc eu la un moment dat. Dar toate acestea ușor deja funcționeau, deci te duceai la lucru foarte bine la o fabrică sau la o prăvălie sau la un atelier și undeva după masă terminai și acum întrebarea, cum se distrau sibienii sau cum se relaxau efectiv? Acum, ce m-a interesat pe mine sau conform surselor pe care le-am urmărit, avem, dacă vrei, oglinda asta a timpului liber sau a spațiilor publice din ceea ce numim astăzi centrul Sibiului, deci hai să o luăm. Uite, dacă am urmărit linia, dacă ne-am imagina linia tramvaiului care pornea din gară, cam de acolo începeau și tavernele, crâșmele. În germană e termenul ăsta de Kneipe. Da. Deci, nu era bar, era Kneipe, era o tavernă, o crâșmă. Nu știu, nu pot să-i spun altfel. Bar nu-l întâlnim încă. Caut să văd cum se numește. Da. Dar nu-i problemă. Și apoi, dacă ne imaginăm cam cum urma firul tramvaiului, urcând pe Magheru, da, cam aia e zona în care se desfășurau și cafenelele, barurile, restaurantele, spațiile publice, pentru că începeau pe Corso, nu? Ajungeam în Piața Mare, Piața Mică, Huet, apoi Corso și continuau mai să zicem, risipit, inclusiv în zona verde, nu în ceea ce numim Pădurea Dumbrava. Spre Subarin, Dumbrava și... Da, dar concentrarea puternică este, într-adevăr, în orașul de jos, în orașul de sus și în orașul de jos. Da. Hess se numea Balanța pe vremea aceea. Hess, da, Hess. Deci, hai să spunem ca și astăzi, să spun ca și astăzi, de fapt, nucleul Sibiului și din acest rămâne Piața Mare. Da, Piața Mare, poate un pic mai mult ceea ce numim capătul de la Bălcescu, unde e Habermanul, adică Continentalul. Continental Forum, Hotel Continental Forum. Deci acolo chiar acolo erau destul de... Bine, deci așa eu era? aș zice că erau destul de multe localuri și acolo. Unicum, unde sunt galeriile de artă. Corect. Și Direcția de Cultură. Direcția de Cultură. Acolo era iarăși un loc cu o polaritate socială. Adevărat că aș vrea să ne oprim și vreau să revenim la Unicum, că mi-am pus aici să discutăm la un moment dat de anumite locații, dar chiar vreau pentru că este o clădire un pic bizară, ne la locul ei și de asta o să vreau să revenim un pic la ea. Ce înseamnă relaxare la Sibieni? Sau ce înseamnă viață de loazir? Doar mergeau în cafenele și localuri? Sau, de exemplu, se mânca cum se mănâncă astăzi? Aveau niște preparate tare interesante. Dar se mânca mult cum se mănâncă astăzi sau de obicei mâncau acasă? Nu se mânca cu siguranță atât de mult cât se mănâncă astăzi în oraș, adică astăzi avem totuși să zicem, în centrul orașului, nu? Avem localuri destinate atât celor care își permit mai mult, cât și celor care își permit mai puțin și atunci exista segregarea asta, să zicem, socială, dar nu atât de puternică, adică nu neapărat cei mai săraci oameni își permiteau să mănânce în oraș. Asta mai poate fi discutat. Studenții își permiteau să mănânce în oraș, de pildă. Studenții însemnând liceenii. Adică... Cei de la școala maghiară. Aici avem memoriile... Adică Lazaru. Da, Lazaru, da. Cei de la școala germană, nu? Eu vorbesc acum din memoriile... Uniforma aia frumoasă, arătau bine. Da. Valeriu Braniște, el a făcut școala maghiară în jurnalul lui Diariul meu de Septiman. Amintește faptul că mergea la Haberman și mânca. Da? Palatul Haberman, actualul Continental Forum, care se tot dezvoltă de-a lungul timpului. De la restaurant, are apoi cafenea, își extinde o hală de bere, o beer-hale, presupun că în spate era undeva. Da. Grădina care deci era grădina care astăzi ar fi Supermama. Da. Acolo era grădina? Eu cred că acolo era grădina. Din ce povestește... Adică în față n-avea unde să fie. Da, în față era promenada. Dar revenim pe locul acesta. Bun, deci ieșea un oraș. Nu neapărat atât de mult să mănânce, cât mai mult să se simtă bine, să discute, să povestească. Ziare erau deja în Sibiu. Ziare erau în Sibiu.
Și se citeau ziarele în Sibiu. Nu doar ziarele din Sibiu, ci și ziarele... Astăzi le citim online. Da. Dar ăsta era marele plus al cafenelei. Deci cafeneaua era nu doar locul de degustat, de servit cafeaua, ci și locul în care circula informația. Nu? Că aveai ziare gratuite pe care le puteai citi gratuit din Viena, din Berlin, aveai teatru, puteai citi programele teatrelor și ziarele locale. Și atunci, stând, că Siebenbürgisches Deutsches Tageblatt, că Tribuna, Hermannstädter Zeitung, Foaia Poporului. Practic, cred că cu trenul ajungeau de oriunde din Imperiul ziarele aici. Și cam veneau. Păi cred că aveau curse speciale numai pentru ziare. Erau practic puse câteva care se opreau din stație în stație și oamenii își luau ziarele. Da. Și le duceau, cred că am citit undeva că aveau chiar calculate, știau cu abonamentele de unde veneau și atâtea și trimiteau. Da, că se și insista pe asta, pe abonamentele. Și mai erau ziarele amuzante, satirice. Da? Aveau sașii, de pildă, Die Bösen Buben, niște ziare, băieții răi, băieții șmecheri, ar fi băieții poznași, care aplică o critică profundă societății. Un soi de Academia Cațaven cu varianta 1900, dar nu politic. Miștocară, dar nu politic. Nu politic. Foarte rar politic, mai degrabă social. Deci fac mișto, în ghilimele, de avocăței care aleargă pe corso, care iasă de la serviciu și în loc să meargă și ei să bea o bere, se duc acasă să mai lucreze, că umblă cu servieta după ei. Și așa-i și numesc. Sau de profesorașii care tot așa îs rupți de oboseală și... În limba română nu era un ziar de satiră. Comunitatea română nu avea din Sibiu. Era Poznașul. Era Poznașul? Da. Deci era deja. Da, apare la 1896, dacă nu mă înșel. Eu am văzut edițiile de atunci, tot așa. O contrapartidă, să zicem, dar critică stilul ăsta burghez, dar nu știu cum să zic, partea negativă a burghezului sau a femeii burgheze. Le ceartă, în ghilimele, pe femeile care umblă prea aranjate, prea împopoțonate în spațiu public. Îndrăznesc să te întreb ceva hai să clarificăm un mit prost al Sibiului. De foarte multe ori auzeam și acum mai aud bătrâni care spun, eu cred că nici nu știau, deja ei sunt mult prea, nu au mai prins perioada aceea, nu mai este nimeni în Sibiu care să fi prins perioada dinainte de Primul Război Mondial. Deci vorbesc și din amintiri și din false poate amintiri, dar hai să clarificăm. Este adevărat că pe un trotuar mergeau sașii pe unde românii? Eu n-am întâlnit. Nici eu n-am găsit, sincer. Și de asta. Eu cred că este o mare prostie și e mai mult de fapt o invenție frustă a unora... Cred că mai degrabă sunt anumite zone. Eu cred că în Sibiu, și să mă contrazici dacă greșesc, sunt zone care țin de forța financiară a respectivilor. Și este clar că cei cu bani mai puțin nu mergeau pe Corso și nu mergeau pe Bălcescu. Dar totuși mergeau. Eu aș zice că mergeau. Mi se pare că vedem noi în astăzi, vedem societatea mult mai segregată decât era în ceea ce privește spațiul public. De pildă, avem o carte poștală pe care eu am preluat-o din lucrarea domnului de Jugan, cu poveștile ilustrate, istoria ilustrată a Sibiului. Și este o carte poștală cu 3 dame cu umbrelă, cu rochii lungi, vaporoase, care chiar se plimbă pe breter promenade, dar ajungem poate și la punctul ăsta. Și lângă cele 3 doamne îmbrăcate orășenește, burghez, avem 2 țărănci îmbrăcate în port popular, în haine românești, cum le zice în zona noastră, nu? Pe aceeași promenadă. Bun, nu putem nici, dar n-aș vrea nici să idealizăm cumva, să ne imaginăm că suntem într-un roman de Flaubert, unde doar damele în burgheze și țărăncile sau țăranii altundeva, că nu-i neapărat așa. Eu cred că, de fapt, segregarea este exact aceeași care este și astăzi. Da. Este clar că în cartiere mărginașe vezi mai mulți oameni cu un standard de viață mai rău și în centru vezi mai oameni, vezi și deci nu este o problemă. Și într-adevăr și eu cred, și asta putem să spunem că este un mit greșit și fals al segregării etnice a trotuarelor din Sibiul Belle-Epocului, cel puțin. Da. Tot așa întâlnim cărți poștale în care
apare interiorul, tot Haberman, că astăzi pare să că-s fixată pe Da. Haberman, unde la masă mănâncă o doamnă îmbrăcată tot așa în haine populare românești, cu broboadă pe cap, cu soțul ei, presupunem. Aici era o segregare între bărbați și femei. Ah, ok. Asta da. este interesant, da. Adică o femeie singură pe corso nu dădea prea bine. Mai ales la ore periculoase seara. Ce înseamnă o oră periculoasă? Sau ce înseamnă? Păi de exemplu, în Evul Mediu, la 9, între 9 și 10 se închidea poarta. Da. Știi? Și dacă erai pe stradă, cușca nebunilor. Da. Aici 1900? seara, când se lăsa întunericul. În vreme de război e altceva. Bine, aia e cu totul dar în vreme de pace, cam când se lasă întunericul. De pildă, mi-amintesc un articol pe care l-am citit în Tageblatt, în Siebenbürgische Deutsches Tageblatt, anul nu-l mai țin minte, dar erau certate femeile care se plimbă la lăsarea întunericului, erau văzute pe la turnul sfatului. Deci între piața mică și piața mare, singură. Deci super în centru, Exact. adică nu poți mai în centru de atât. Și erau sfădite, erau certate de către cei care au scris articolul, că nu se pretează ca o doamnă din societatea bună, adică doar femeile de moravuri ușoare, înțelegem din ce zicea jurnalistul, petreceau sau ieșeau în spațiu public neînsoțite. Am înțeles. Și atunci din asta înțelegem că femeia fata mai ales trebuia să fie însoțită de mamă, de o verișoară, de un tată, de un verișor. Înainte de a reveni la zonele astea de distracție, de voie bună din interiorul orașului, vreau să discutăm două aspecte și o să încep cu unul care simt eu că un pic s-a pierdut în oraș. Am participat la o dezbatere, m-a invitat Florin Coșuleț la o discuție cu studenții și spunea că, domnule, în pandemie ce a rămas și ceea ce a venit, și asta este un element tipic Sibiu, este că lumea se mai vizitează. Sunt convins că și la 1900 lumea se vizita, nu este o problemă și asta a și rămas o tradiție în care cred că generațiile noastre au început să o piardă ușor, dar nici măcar acum. Dar ce am simțit sunt balurile, seratele, adică locul în care ne adunam cu toții și dansam, nu prea se mai organizează și foarte rar. Astăzi, dacă vreau să mă duc, deja nu mai avem o oră și moralitatea nu mai ține de ore, mă duc în Oldie sau în, nu mai știu acum care mai sunt deschise, Liquid, Cotton, da, astea două mai sunt deschise. Deci, în principiu, acolo te duci seara. Dar înainte erau aceste baluri și serate. Vreau să te întreb ce însemnau ele, de fapt. Da. Erau organizate așa, noi doi făceam un bal sau erau pe asociațiile Sibiului sau cum erau ele organizate? Da, balurile sunt fascinante, da. Ipoteza mea de cercetare este că aceste evenimente publice sau la care participă evenimente sociale, nu neapărat publice, sunt cele care duc la democratizarea societății. Și aici balurile sunt un exemplu foarte bun. Cum ai zis tu, erau fie organizate de asociații. Și să spunem că în Sibiu erau foarte multe asociații, și române, și germane, chiar și maghiare. Da, foarte mai ales cele de muzică erau... Da, celebre și importante. Atât la nivelul orașului, cât și la nivel mai mare, de fapt. Ce făceau aceste baluri? Acum, funcția, era una de divertisment, funcția balului, dar putem discuta și de o funcție maritală, nu? Dorința unei domnițe, unui domnișor de a întâlni pe cineva, de a... Ele erau segregate pe societăți sau nu? Eu, aici, la fel, înainte de cercetarea mea doctorală, toată lumea încearcă să vezi clar că erau balurile românilor, balurile sașilor. Erau preferințele unora sau altora de a frecventa, dar nu erau neapărat, nu era interzis ca unul să participe la balurile celorlalți sau... Cine organiza? Diferitele asociații organizau. Aici aș menționa sau aș insista pe asociațiile de femei. Atât femei evanghelice cât și femeile române, asociațiile de femei române ortodoxe, care organizau baluri îndeosebi cu funcție caritabilă, în scopul de a aduna bani să construiască sau să ajute copii, orfani și așa mai departe. Și prezența lor sau, prezența
organizării balurilor de către ele se observă și în timpul războiului. Când Adică? organizează baluri în timpul primului război mondial, Înainte de 1916, deci de intrarea României Da. și atacarea și Da. bătălia de la Sibiu sau după? uh, Sau și. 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 Mult mai rar, desigur, nu la fastul sau nu atât de pompos precum erau înainte, dar ideea de a colecta fonduri pentru Dar aveam copii, bal haine. săptămânal sau... Nu, aici este un calendar al balului Așa. și totul este Cine făcea ordonat calendarul sau cum? biserica, sărbătorile, deci în funcție de anul religios. Interesant. Balul e preluat, sau în germană e acel termen de Fasching, Da. perioada de carnaval. Na, cam acolo începeau și balurile. Deci asta e undeva ianuarie-februarie. Ianuarie-februarie, Ok. da, până la lăsatul secului și începea în 6 ianuarie. Oh. Da, cam aia era perioada de debut. Sașii o numesc foarte Deci fain. după ce terminam cu sărbătorile, care vreau să te întreb, erau mai religioase sau mai de distracție? Că acum sunt mai de distracție, sunt mai de dedicate vieții de zi cu zi, dar pe vremea aceea te întreb, erau un pic mai religioase, erau mai profunde? Eu cred că totuși, da. Și de asta veneai cu această continuă, de fapt veneai începe cu anul trombă cu profan, da. Profanul balului, să zicem, da. Într-adevăr, în toate relatările, biserica este cea care apare în mijloc, în centru, sau chiar și, uite, promenada, ideea asta de a merge de a te plimba, promeniră, zice în germană, tot biserica o plasează în centru, la nivel fizic, deci huetul. Deci începeau din 6 Cam ianuarie așa, 6 și ianuarie. țineau Până la lăsatul secului. Deci doar până acolo. Până acolo, în post, în niciun caz. Și după nu mai. Gata. La anul, în ianuarie. Deci era practic un sezon de baluri. baluri. Da, e sezonul balurilor. Și metaforizează foarte fain chestia asta sașii și îi spun Prințul Carnaval. Prințul Carnaval sosește și ne deschide sezonul, să zicem, așa, metaforic. Și la final, Prințul Carnaval este un cadavru muribund care se duce să doarmă până la anul. Beat fiind și obosit, sleit, pentru că se întâmpla. Bine, era foarte important ca balurile să fie și anunțate între cei care organizau. De pildă și liceenii de la Bruckentalul de astăzi organizau baluri. Se numea Studentenbal și aveau și, vorbesc după aia și de carnetele de baluri scurte. Da. Că cred că ar fi interesant. Păi, vorbim ce dorești. Da. Și așa, și studenții aveau baluri. Vorbind strict de liceu, deci doar de la 14 ani în sus. Da. Mai jos nu se făceau baluri. Eu zic că nu. Nu de atât, dar acum balurile acolo se fac. Da. Trebuiau să se înțeleagă foarte bine, pentru că era inevitabil să nu se suprapună baluri. Și atunci se mai întâmpla și să se suprapună, pentru că erau într-adevăr multe. Și... Bun, dar unde se țineau balurile? Sau aveam locuri speciale? Sau... Că totuși un bal înseamnă mulți oameni. Înseamnă, cred că se duceau și spre 50 și 100, poate. Aveam așa numita Gesellschaftshaus, Casa Societății. Care era unde e cercul militar de astăzi. Aici mai discutam cu domnul profesor Ciobanu, că mă tot întrebam, nici nu eram în Sibiu când îmi făceam doctoratul și mă tot întrebam, Doamne, că unde e clădirea asta, ce-o fi cu ea? Casa Armatei de astăzi. Era o clădire frumoasă. Superbă. Dar îmi place că aveai intrând acela cu mic rondou de flori, puteai veni cu mașina, te lăsa la intrare, intrai. Sau veneai cu trăsura la 1900. Sau cu trăsura la 1900. Bine, și la 1900 mai erau 2-3 mașini prin Sibiu. Dar știu sigur că în spate era chiar o mică expoziție și un târg în care a fost prima zonă electrificată a Sibiului, deci și n-a fost din greșeală. Carl Wolf, da. Oare nu în spate era și patinoarul? Patinoarul e unde e universitatea, unde facem noi ore acum. Deci noi facem ore pe patinoar. Sub patinoar, teoretic. Sau, la etajul 1, deasupra și sub patinoar. De acolo este și acolo și a fost prima, tot așa, era nocturnă la patinoar. Că acolo se mai organizau și expoziții florale. Primăvara. În spatele casei sau la patinoar? Cred că la patinoar, dacă îmi dau seama bine din cărțile poștale. Și pe lângă casa asta societății, care era fascinantă... Era mare. Dar era mare. Mai aveam Unicum, ca sală de bal, la etaj. Deci Unicumul de pe tribunei de astăzi. Cam unde este acum Direcția de Cultură. Da. Doar că nu erau atâția pereți falși? Nu cred.
N-aveau rigips, nu puneau. Când lucram la Direcția de Cultură m-am și uitat și am avut așa o dată un deja vu și mi-am dat seama că acolo unde e birou, unde este peretele, era de fapt vechiul perete al ecranului, ca cinematograful e arta, cinematograful era la etajul 1. Da. Aici era, chiar aici. E foarte interesant de văzut cum o clădire poate... Se transformă. Da, se transformă și poate să cuprindă în pereții, între zidurile ei, atât de multe povești. Da. Și... Asta așa e. Așa e. Și... Deci acolo, la Unicum jos erau cafenelele, din câte mi-amintesc, și la etaj era zona de întâlnire. Da. De fapt, la Unicum se și făceau întâlnirile, știu când a venit... Și că întâlnirile unor asociații. Da. Știu că și când a venit generalul Bertolot, tot acolo s-au întâlnit. Când a venit Brătianu, tot acolo s-au întâlnit. Pentru că era o sală frumoasă. Da. Și doar atâta? Și la Hermania... Adică unde este astăzi? Hermania, unde e astăzi, da, că în mintea mea, când zic Hermania, mă gândesc tot la asociația muzicală. Da. Păi de acolo și vine numele. De acolo vine numele și foarte fain cum transmite spiritul ăsta al epocii. Și acolo se mai organizau baluri și mă mai gândesc. S-ar putea, nu știu, întreb așa, în cazinouri? Nu cred. Poate era bine înainte, și poate nici în hoteluri nu cred că se făceau. Și în hoteluri se mai făceau, dacă erau săli destul de mari. La Împăratul Romanilor am întâlnit să se organizeze. Balurile studenților de la Bruckenthal se făceau la ei? În aulă, deci în aulă. Dar nu numai. Ăla era printre cele mai prestigioase, cele mai mari baluri, da. De ce? Participau doar studenții? Baluri. Nu doar elevii. Nu participau doar elevii. Și foști absolvenți? Sau? Și foști absolvenți și invitați. Pentru că, bine, se invitau și oamenii de seama ai orașului, de la primar, la administrație. Dar participau? Primarii participau așa des? Presa spune când venea Albert Dürr la... Da, și mergea destul de des. Da. Și câți oameni erau la un bal? Asta e greu e destul de greu de stabilit, să zicem. Erau și baluri mai mici și baluri mai mari, era și balul muncitorilor, balurile de femei sau organizate de femei, de asociațiile de femei, la fel puteau varia. La unele baluri trebuiau să se lanseze invitații, deci nu puteai intra că luai tu bilet, trebuia să primești invitație și atunci era selectat, să zicem, publicul care putea participa, dar erau și baluri deschise, erau și baluri mascate, asta e iarăși foarte interesant, cu premii, se premiau cele mai bune costume. Aici aș zice că eu am analizat balurile sașilor și ale șvabilor din Timișoara. Șvabii erau cumva mult mai cosmopoliți în ideea asta decât sașii. Bine, șvabii, din câte știu, nu, cred că este și o diferență religioasă. Da. Sașii luterani, șvabii catolici, e altă abordare a vieții totuși. Da. Luteranii știu că erau mai stricți, mai dedicați rugăciunii. Da. Mă gândesc la niște costume sau în ce se costumau. Sașii se costumau în, nu știu, țărancă tiroleză, de pildă, sau în arlechin, sau în arlechin se costumau șvabii. Sașii veneau mai mult cu partea asta rurală, în fetița Heidi, fetița munților, de pildă. Da. Exista un amestec cu soldații cantonați la Sibiu? Da, clar. Pentru că aici erau foarte mulți care veneau din afara Sibiului, dar mai ales ofițerii, ce să facă și ei toată ziua. Deci făceau parte din înalta societate sau făceau parte din societatea Sibiului? Întâlnim destul de des la baluri. Organizau și ei un bal. Sau nu? Asta nu știu, dar asta nu știu dacă era un uniform. Că azi nu-i prevedem în uniform. Nu. Îi vedem civil câteodată și dacă știi că ei sunt, Da. Cred că la balul ofițerilor era în uniformă, evident. Dar în rest nu știu. Asta, uite, ar trebui... Nici nu m-am Dar ei nu aveau în cadrul cazărmilor o sală de bal, deci bănesc că tot la Ghejel sau... Da. Ghejel, asta poate fi... Ei nu aveau casă armată pe vremea aceea, din câte știu nu aveau. Nu știu să fie avută. Nu. Aveau o sală de... Bine, avea o sală care era care este cea de pe Ștefan cel Mare, chiar cea de ultima de pe când se termină practic Academia Forțelor Terestre, care apoi a fost și sală de sport de fapt, dar ea n-a fost de la început chiar numai sală de sport. Asta nu știu. Dar nici eu n-am găsit informații ceva despre ea, că s-ar fi făcut. Nici n-am întâlnit-o ca să... Da, nu, că nu era publică, era înarmată și era închisă. Da. Deci, practic, la baluri veneai pe victorii, veneai pe tribunei, și pe la hoteluri. Și la Împăratul.
Și la Împăratul Romanilor, da. La Brucantal în aulă, da, era totuși micuță. Aula liceului Lazar nu. Sau? N-am întâlnit-o. Nu? Nu. Adevăr e că, totuși, clădirea Brucantal era o clădire publică, chiar dacă era doar școală, era foarte cultivată de elita locală. Da. Pentru că pentru ei acolo s-au ținut și dietele transilvane, Da. era un loc special. Un loc cu polaritate îndeose pentru sași. Da, exact. Și atunci, da. Și românii unde își făceau balurile? Păi tot așa, și în Casa În același Societății, loc, nu? de pildă, da. Ce va fi interesant, că în perioada interbelică, de La pildă... Palat la Astra făceau acolo sus în sală? Ba da, cum să nu, am uitat. Chiar de Astra. Da. Cred că așa făceau. Reuniunea femeilor, da, face la Astra. Și chiar și asociațiile de muzică fac la Astra. Păi era scenă, era bună da, acustica da. pentru vremea aceea. Da, cum să uităm de Astra. Nu, n-ar avea cum. Da. Și tu mi-ai spus neapărat să discutăm și despre serate. Era o diferență? Seratele... Era o diferență la modul în care era prezentat evenimentul. Balul era cumva mult mai clar organizat, mult mai sistematic organizat, dacă vrei, în sensul că avea o ordine a dansurilor, așa numita Tanzordnung. Domnișoarele care participau aveau un carnet de bal pe care îl prindeau în jurul taliei. Aveau în Dar ce făceau cu carnetele? Păi în carnetul de bal notau cu cine dansează, ce dans. Pe bune? Da. Dansurile erau foarte clar stabilite. Deci gen am dansat cu Răzvan Polca. Da, și dacă erai primul cu care dansa domnița, cel mai probabil erai și preferatul ei. Hopa. Că primul Dar cu ei care aveau dansezi... și eu aveam carnetul meu. Nu, numai fetele aveau. Am înțeles. Da, și în funcție de dansurile care Se urmau... mai păstrează carnetele astea, oare? Se păstrează chiar la Muzeul Brucantal. Deci este o colecție impresionantă. Raluca Frâncu a făcut fost o invitata expoziție. mea. Ok. Da, urmărește... Că am discutat despre vecinătăți, deci n-am discutat despre baluri. N-ați vor discuta despre baluri. Sunt urmărite, erau foarte frumos ornamentate, dăruite sau vândute de cei care organizau balurile. Și aveai foarte clar ce se dansa. Cotillon, polca, da, sigur. Poloneze, când venea pauza, vals, unde era vals, unde era polca, unde era romana, dansul. Cum ar fi Pinguinul, Meniaito. Meniaito. Aici cred că suntem noi mai bătrâni, cred că e altceva acum. Nu, din păcate la anunți aceeași porcărie de muzică, deci nu, sigur aș fi preferat muzica anilor 1900. Da. Erau destul de clare și nișate, împărțite, structurate. Dar vreau să te mai întreb un lucru, că am sărit un pic eu, bine, nu mai este, 1900, noi ne cadrăm pe 1900. Cam așa, deja dispar, dar în trecut, știi cumva dacă brezlele aveau balurile lor sau brezlele aveau activitatea lor socială dedicată membrilor sau nu? Nu știu. Aș presupune că sau aveau... vecinătățile? Vecinătățile cu siguranță. Cu siguranță. Da. Vecinătățile cu siguranță aveau evenimentul lor social al anului sau Aș mai spune ceva și scuze că te întrerup. Da. Cum noi ne gândim la anii 40, să spunem, și ni se pare o distanță foarte mare și, Doamne, ce s-a schimbat lumea. Bun, chiar și în anul 2000 față de anii 40. Da. Cred că același lucru a fost și în 1900 față de anii 1850. Deci cred că în 50 de ani societatea nu numai sibiană, în general europeană s-a schimbat fantastic. Preferințele de distracție și de lozier au fost cu totul altele. La 1850 erau mult mai active, mult mai căutate la 1900, nu? Da, eu zic că la 1900 au mult mai mulți oameni acces la activitățile de timp liber. Cu siguranță se schimbă, cum se schimbă și moda. Deja la 1900 încep femeile să-și lase deoparte corsetul. Ca la 1918, după primul război mondial, se petreacă așa numita decorsetare. Atât metaforic, mai ales, cât și fizic. Adică chiar corsetul nu mai este chiar deloc la modă. Te făcea și să leșini, de aia aveai săruri. Unde aveai carnetul de bal, aveai și o borsetuță mică în care aveai săruri minerale cu care îți mai dădea însoțitoarea pe la nas ca să-ți revii, că te strângea corsetul ăla. Păi fie mama, fie o verișoară. Deci mergeai la bal cu da, doar nu mergeai singură. Am înțeles. Cum să mergi neînsoțită? Și purtai diferite culori. Ca domnișoară nemăritată, nu se preta să porți negru. Că doar nu ești atât de sobră. Te îmbraci în alb. Sau în galben, sau în roz, sau... Și dacă erai căsătorită? Atunci te duceai înspre culori mai albastru închis, mai verde închis, mai gri, mai
Și bănesc că la bătrânețe nu mai prea. Cam negru. Cam negru, nu? Nu se cuvine să te îmbraci în roșu, de pildă. Da. Sau alb, la fel se considera indecent. Asta transmite tot Frumos presa. că albul era indecent. Da, la... O vreme când albul era indecent. o vreme când Bun albul... titlu de carte. Da. Și iarăși ce e interesant, că tot ziceam, am făcut și o mică comparație cu Timișoara. De pildă, la 1912 intră tango în Timișoara. Apare un Cred că instrument târziu a intrat la Sibiu. foarte, Totuși. în interbelic. Da. Pentru că se consideră, cum să aduci așa un dans intim și E cu totul senzual. altceva. Eu cred că tango schimbă lumea dansului. Da. E ceva... Aș zice că dansul Sibiului era valsul. Adică... Păi noi ne-am merijat de la Viena, îi copiam întru totul, doar că noi cum eram la periferie, tot uitam de... Până se schimba vremea, la noi mai dura. Da, și noi rămâneam pe... Da. Te-aș mai întreba ceva. Bun, astăzi, dacă ne gândim și la cum se distrează sibienii, pe lângă că ies în baruri, se duc, mergem și la chefuri, dar mai avem și evenimente, gen concerte, meciuri de fotbal sau sport, în general meci de rugby. Pe vremea aceea erau așa ceva, adică veneau la concerte, aveam concerte dese, bun, știm că au fost și Strauss, a mai fost și Liszt, marele concert al lui Johann Joachim, dar avem în ghilimele un program de concerte? Avem aceste concerte, uite, aici m-a dus spre un subiect tare drag mie. Da, avem aceste concerte, n-aș spune că sunt publice, dar al căror acces este limitat de un bilet cu un preț destul de costisitor. Deci erau scumpe față de gratuitatea de astăzi? Sau... Mă gândesc că da. Acum nici astăzi să mergi la, nu știu... Dacă mergi la Focus in the Park, e gratis. Dacă mergi la Focus in the Park, e foarte tare și gratis. Dar dacă mergi la, nu știu, zi-mi... Armania, euro, 100 ceva de euro. Da. Dacă mergi la un concert, nu știu, zi și tu, nu-mi vine niciun artist în minte acum. Care a fost la Sibiu sau Păi nu știu, la Metallica, dacă ar veni Metallica în Sibiu. Nu știu, dacă ne-am permite tot să mergem. Acum avem stadion, deci poți să vină. Aia da. Dar ce aveau așa numita Plaț Muzic. Adică bun, plaț înseamnă piață. Da. O descrie Valeriu Braniște. Era fanfara militară, care în fiecare seară cânta pe centru. Pornea din Piața Mare și venea până în Haberman. Și oamenii se opreau și se uitau la militari, la ofițeri, cum cântă. Deci era fanfara, ok. Da. Și asta era așa Cred că ei cântau și în Parcul Subarin, că de avem chioșcul. Nu doar ei, toate aceste reuniuni muzicale. Exact. De acolo toate reuniunile muzicale, asociațiile muzicale care cântau în spațiu public. Deci unde nu trebuia să te duci tu către muzică, venea muzica la tine, uite, ca la festivaluri, dacă vrei, organizate de acele asociații ad hoc. Da. Sport urmăream sau încă nu era atât de bine dezvoltat în Sibiu, încât să zicem că mergea lumea la un meci de handbal sau de fotbal sau de rugby sau... Aici nu știu să spun. Ce făceau sibienii ei mergeau pe munte. Stai că ajung acolo. Deci aia încă nu povestim. Dar dacă urmăreau asta, nu știu. La teatru, aici trebuie la să cinema? vedem, are Ioana Floria o teză de doctorat pe sportul la Sașii Transilvaneni. Și acolo trebuie văzut dacă urmăreau fotbal. Sau rugby sau... Da. În Sibiu aveam echipă de fotbal în perioada aceea, handbalul vine mai târziu, rugby-ul și mai târziu. Că altă echipă nu prea cunosc pe Sibiu. Erau sport individual. Handbal apare, într-adevăr. Și era așa asociația de gimnastică, Turnverein. Aia era și fotbal. Turnverein, nu. Da. Sub ea s-au adunat toate aceste echipe, de fapt. Era mai Turnverein. Da, se mergea la teatru, la film? La teatru se mergea chiar mult. La Sala Talia, bănuiesc. Da, la Sala Talia. Și teatru apare în fiecare ediție a ziarului, de pildă, Siebenbürgische Deutsches Tageblatt. Regizorul Leo Bauer era celebru. Aici are Radunica, și a regizorul, un doctorat incredibil de fain despre teatru sibian. Da. Merită... Deci chiar... Și cu valoare puternică, dar aici zice cu valoare puternic socială, dar foarte segregată. Adică aș zice că la teatru nu mergeau nu mergeau toate păturile sociale. Ca să se simtă vinovat, spun că tot încerc să prind în Sibiu, să fac un podcast cu el, cu istoria teatrului, că e delicios. Păi așa.
Da. Filmul, acum bine, am exagerat când am spus film, dacă ne gândim la 1896, dar deja la 1898 avem primele proiecții de film la Sibiu, în Piața Mare. Da. Dar încă nu cred că era... Nu știu, Nu era încă treaba aceasta că la teatru merg domni și cei care nu sunt domni mergeau la film, că pe vremea aceea... Încă nu, eu zic că acum începe să se petreacă ruptura asta între domnii care merg la teatru și toți ceilalți care merg la film. Că durează, adică devine popular rapid pentru că prinde repede la public filmul, dar nu erau atât de multe filme încă, nu erau atât de multe. Apollo, de pildă. Apollo, care e teatru de astăzi, dar încă nu-i construit, e după Primul Război Mondial construit. Da, după. Dar eu nu știu o sală de cinema până în Primul Război Mondial, în Sibiu. Erau ambulante. Era ambulante, cele ambulante. Și de asta nici n-aveau cum să formeze, cum să zic, un public țintă. Nefiind încă atât de... Apollo, după primul Sigheru scrie în 28 martie 1898, în sala teatrului, deci în sala Thalia, are loc prima proiecție cinematografică. Da. Deci asta n-aveam să și deja fusese niște proiecții în Piața Mare. Deci. Da. Da. Asta zic că în interbelic prinde la noi. Filmul, la Sibiu. Da. Bun. Da. Ok, pe lângă asta vreau, și al doilea lucru cu care vreau să-l discutăm este exact ce ai spus tu. Se călătorea în jurul Sibiului, se mai mergeau în anumite zone, în anumite stațiuni în jurul Sibiului și se plimbau oamenii. Și asta vreau să te întreb. Care erau locurile de... Și aici o să avem și o discuție despre parcuri, că deja existau deja parcurile, dar aici o să vin eu cu ideea. Dar știu că există și astăzi Societatea Sibiană, Transilvania de excursii și, clasica. Avem și proiectul acesta foarte fain al anilor drumeției, care, să spun că îndeamnă lumea să călătorească în jurul Sibiului, pe munți, pe dealuri, dar pe vremea aceea, nu știu, am impresia că erau parcă și mai dezvoltate. Parcă era o obsesie la sibieni să se ducă pe munte. Da. Sau greșesc? Sibienii se duceau la Cisnădioara în plimbare, se duceau în pe jos totul, da. Pe dealurile Poplăcii. Aici erau celebre plimbările de 1 mai, în care își puneau într-un căruț, într-un cărucior din lemn, provizii, mâncare, băutură, de care vor fi ales ei, și cu acelea mergeau în sat sau în satele din jurul Gușterița, din jurul Sibiului. Gușterița, Poplaca, Cisnădioara, astea îmi vin acum în minte, dar și mai departe. Erau Sadu, Rășinari, da. Și cântau. Asta apare în cele mai multe însemnări, amintit faptul că cântau diferite cântece. Da. Interesant. Dar la fel de bine avem și mersul pe munte. Mersul pe munte, aici avem Escafau, deci Dibomberghischer Carpat, în Asociația Carpatină Transilvaniană, făcută după modelul celei alpine, Asociația Alpină Austriacă. Se fac cabanele, nu? Negoiu, se construiesc perioada Suru, da, Păltinișul, nu mai zicem, se organiza bal și la Păltiniș și făceai cu trăsura 6 ore până la Păltiniș, cred că chiar în casa Escafaului. Care e prima, nu cea care ars. Nu cea care ars. La Hans. Nu știu. Legendarul Hans. Da. Unde oprește autobuzul? Așa, Hans. Jos, în stațiune. Și noi făceam baluri. Acolo. În vremea liceului la Hans. foarte fructoase. Și baluri mascate. Deci făceau cu trăsura 6 ore până la Păltiniș. Da. Acum, unde se mascau, nu știu. Poate se mascau doar când ajungeau. Am înțeles. Se poate și asta. Dar era perioada în care, cum să zic, legătura asta cu natura era una destul de puternică și, cum ai zis tu, făceau drumeții montane. Și eu, de fapt, vreau să ajung în centrul orașului, de-aia o luăm mine. Și ăstea să le ia extra. După care aveam stațiuni. Ogna Sibiului și Păltiniș. Ăștia erau cele două predilecte. Nu mergeam mai departe în masă, să spunem. În masă aș zice că nu. Aici ar trebui făcut o cercetare separată. În masă nu. Ai destul studenți, poate îl provoși pe studenți. Poate, uite, da. Ar fi o idee. Dar n-aveam ideea asta cum aveau de pildă în Bucovina. În Bucovina aveau un adevărat fenomen al mersului la băi. N-am întâlnit încă lucrul ăsta în spațiul sibian. Bine, ei au acolo și dornele cu feluritele stațiuni.
Ogna Sibiului cam pe la mijlocul secolului XIX, dacă mă înșel, devine locație predilectă de relaxare. Da. Și ajungea repede. Da. Cred că și pe jos ajungea destul de repede la Ogna. Cred că da. Da, nu știu dacă se stătea peste noapte, aș presupune că da. Nu știu. Da, asta ar trebui văzut. Oricum, știu că avea un curier, un ziar, Curierul de Ogna Sibiului, pe la 1920 ceva. Da. Adevărul e, mi se pare că Ogna Sibiului în vremea aceea arăta mult mai idilic, mult mai romantic. Da. Te gândeai la Italia, bine, Italia de Nord, la Austria, la un pic de Franța. Acum exact ce zici tu. Centru-periferie. Modelul era preluat din centru. S-au și făcut băile superbe. Da, care arătau în mare fel cu secesionul ăla, secesionul superb. Nu ca și Herculanele, un alt caz. Da. Un caz deprimant, de altfel, măcar Ogna Sibiului îi funcționează și asta îmi place că sibienii încă merg la Ogna Sibiului. Deci pentru ei a rămas acea stațiune. Și Păltinișul, dar și Ogna. Da. Deși ne-am mai diversificat, avem mașină, putem să ajungem acum în jumătate de oră, poți să ajungi, nu chiar, în 40 de minute poți să ajungi la Rimetea. Da. Să bei un cichișor. Deci până acolo poți să o faci destul de repede. Da. Te poți duce la Biertan, la Daneș. Dar totuși ador când auzi... Dar evident, te duci și la Ogna. Eu ador când auzi sibieni care vara termină serviciul pe la 5 și zic dă o fugă până la Ogna să fac o baie. Și ești așa pe cum. Dar ei încă merg, ceea ce e bine. Mă bucură. Bine. Și nu doar oameni în vârstă, ci tineri. Și tineri. Mă gândesc că poate veni iarăși un val să prindă din nou deci avem mult, poate. mulți cu drumeții, după ce ajungem în stațiuni apropiate de Sibiu, după care avem Pădurea Dumbrava. Da. Pădurea Dumbrava e legată. Sincer, mă gândesc că ar fi excelent să facem cu mai mulți istorici din Sibiu o carte dedicată Pădurii Dumbrava. Cred că are și ceva spectaculos, de la arheologie la istorie socială este și ceva urbană. Spectaculos cu Dumbrava. Pădurea Dumbrava este, cu toate că nu este în proximitatea Sibiu, centrului sibian, să zicem, centrului orașului, orașul de sus, orașul de jos, este legată. Era practic nu era nici margine, că marginea ar fi fost unde se terminau cazărmile militare, deci undeva după Mihai Viteazul de astăzi, cam acolo se presunea că e finalul orașului, deci mai aveai de acolo de mers, dar nu mult, dar în principiu din Piața Mare făceai cam o oră până în zona grădinii zoologice de astăzi și lacurilor. Dar dacă unde era Hanul Dumbrava? Unde era Hanul Dumbrava. Hilton. Da. Dacă ne gândim la, imaginar la timpul liber, era legată de oraș. Adică sibienii se duceau în Pădurea Dumbrava și se duceau în ideea asta de a promena, de a merge pe promenade, de a se plimba, de a se da pe promenadă. Bine, bănuiesc că făceau drum prin Subarin, nu? Da, unde Subarinul iarăși joacă Erlen Parcul. Da. Și de ce? Pentru că vreau să mă apropie puțin spre centrul orașului. Deci atunci... Dar acolo, Dumbrava, am referiri despre Hanul din Dumbrava de la 1700 cu asasinarea Hangiro, dacă a fost un episod din ăsta destul de urât, cu niște povești acestea urâte, știind că terenul a aparținut la un moment dat unor bresle, nu știu lacurile, n-am găsit prea multe informații ce a fost cu lacurile, cui aparțineau, dar știu că se mergea foarte des și am N fotografii și N imagini cu sibieni care mergeau spre Dumbrava și se distrau, se relaxau și așa mai departe. Și de asta vreau să întreb. Cât de accesibil era Dumbrava și ce se întâmpla de fapt în Dumbrava? Acum mi-amintesc o carte poștală, într-adevăr împărțită în 4. În colțul din stânga sus avem Waldwirtshaus, exact Hanul Dumbrava, Hiltonul de astăzi, și mi-amintesc că sunt 2 imagini, cred, în acea carte poștală cu oameni care se dau pe lac, se dau în bărci. Da. La propriu. Vâsleau la propriu. Da. Bărbați cu femei care vâslesc pe lac. Avea și tramvaiul care mergea până acolo. Și tramvaiul mergea până acolo. Am uitat de tramvai. Da. Deci ajungeai repede totuși. Ajungeai repede, sigur. Și era mai ales ideea asta de a ieși în aer liber, de a ieși în plimbare. Ca să explicăm celor care nu urmăresc că nu avea muzeu, pe vremea aceea nu avea grădina zoologică. Erau alei. Hanul era mic. Hanul era, da. Și beai un cico, vorba ta, da. Și alei bănesc nepavate, pur și simplu erau doar amenajate. Dumbrava nu știu să fi fost pavate, dar nici n-am...
Mai era în spate, în partea cealaltă era Moara lui Schreier, unde se mai bălăceau sibieni și era format un mic strand. Da. Că asta e spre Valea Aurie Da. de astăzi, unde e biserica din Valea Aurie. Da, exact. Eu tot dau explicații ca lumea să încearcă să-și facă așa Să o vizualizăm. imagine, exact, cam pe unde se duceau. Și asta trebuie spus, că până la urmă nu era calea Poplecii, nu erau case de pe calea Poplecii, nu prea erau casele de pe calea Dumbrăvii, deci în ghilimele, pădurea Dumbrava începea cam de la poduri acelea, viaductele, încolo. Da, era zonă de... Acolo își făcuse Wolf o casă. Spațiu natural, da, Carl Wolf. Din păcate demolat între timp. Păcat. Deci avem așa, deci hai să o reluăm. Deci drumeții pe munte, stațiuni, pădurea Dumbrava. Și exact cum ai și spus deja, ai și menționat, ne apropiem de oraș prin aceste parcuri. Da. Ce este cu ele? Sau care idee unul... Bine, acum o să pun o întrebare de ar trebui să stăm 10 zile să povestim despre ea, dar hai să o reducem. Care e ideea unui parc în mijlocul orașului? Cu toate că atunci nu era în mijlocul orașului, era Subarinu. Da, Erlen Park, Subarin. Da. Erau și altele în centrul orașului sau grădini publice mai degrabă. Dar care era ideea? Noi aici eu zic că tot așa e un exemplu de democratizare a societății. Ideea ca spațiu public, spațiu urban să fie folosit de toată lumea pentru activități recreative, de agrement, divertisment, plimbare, și atunci apare parcul, care pe de o parte îți dă vitalitatea asta naturală. Aici are un studiu, chiar Karl Schorske zice, în Fin de siècle Viena. La fel și el vorbește că în Viena ai parcul burghez și ai Volksgarten și popular, nu? Parcul popular și burg. Parc. Deci parcul burghezilor și parcul popular, poporului. Tot așa, ideea asta de participare în spațiu public, în spațiu verde, în ideea de plimbare a tuturor cetățenilor. Cum era de pildă ăsta, Erlen Park-ul, Subariniu, care în rolul căruia sau în organizarea căruia a avut un rol important Verschönerungsverein, Asociația de Înfrumusețare a orașului Sibiu. Este o carte, are bunica mea avea o carte și era un raport al acestei asociații la 50 de ani. Din 1929. Dar încă nu s-a scris prea mult despre ele și doar Sorana Mayer a făcut... Am un studiu în Studia Universitatis. Scuze, uite, asta nu l-am. Fix despre... Am citit doar ce a publicat Sorana Mayer cu Părintele Necu despre parcul, despre asociații și acolo nu-i studiu rău. Da. Dar uite, o să te rog să-mi trimiți. Da, îl trimit, îl am în variantă electronică. Despre cum anume au gândit sau a gândit această asociație tabloul urban. Ideea asta de înfrumusețare a tabloului urban, care tot așa e preluată. A fost un trend vienez mai degrabă, dar este o gândire, pentru că celelalte aveau un scop clar și destul de simplu, adică cântăm, adunăm bani, ajutăm copii, ajutăm orfelinate. Aici, exact cum ai spus tu, să gândești o înfrumusețare a orașului, adică deja asta arăta o maturitate a comunității. Arătai că oamenii sibieni deja vreau să devină orașul să devină o emblemă, să fie o plăcere. Da. Era și începutul mic al turismului, pe vremea aceea, turismului zic mare, internațional. Da. E o poveste frumoasă. De aceea am și ales numele când am făcut în 2009 asociația, tocmai pentru a aduce mai departe numele acestei foarte frumoase construcții și povestea Sibiului. Da, și era o asociație impresionantă. În ce sens? Oamenii ăia aveau serviciile lor de zi cu zi și apoi în timpul liber, uite că tot vorbim de timp liber, se ocupau de acest divertisment, dar un divertisment cu scopul de a face ceva. În cazul lor, de a înfrumuseța orașul. Corect. Că aveam juriști, aveam tot felul de oameni implicați. Din că și sași români. Și sași români. Și la un moment dat vor începe și să cumpere împreună, ca asociație, diferite terenuri, vor deschide o seră, vor avea o casă, aici nu știu sigur, asta e în raportul de 50 de ani, și din casa respectivă aproape toți locuitorii în primul război mondial, știu că era o poveste deprimantă, bărbații au plecat la război, femeile s-au refugiat odată cu
intrarea României în război în 16, femeile s-au refugiat și a rămas doar cățelușul legat. Dar nu știm care e casa. Sau nu știm. Și nu știu care e casa. N-am identificat-o. Da, poate o găsim. Da. A fost un trend în Imperiul Habsburgic și asta îmi place că se vede și în Sibiu, în sensul că Austria a dat ton, evident, ce mai faci cu zidurile medievale, trebuie să deschidem orașe, trebuie să ne modernizăm, corect, înțeleg logica. Da. Și s-a mers la o scară mai mică, totuși în orașele importante din Imperiu, evident, s-a ajuns și în Transilvania și la Sibiu și asta mi-a plăcut că în locul fortificațiilor medievale care le-au demolat, au venit cu parcuri. Și avem Parcul Cetății, avem Parcul Astra, care sunt de fapt foste parcuri, avem la Cracovia același lucru, la Zagreb parțial se întâmplă același lucru, avem parcuri pe zona fostelor ziduri, ceea ce îmi place și așa ne trezim de fapt în mijlocul orașului cu parcuri. Da, și exact, și asta arată cumva bun. Se dărâmă frumoasele ziduri medievale, că erau frumoase și aveau un aspect, sau și pentru noi, mai ales ca istorici, ne-ar părea, dar măcar se pune ceva în loc. Și ceea ce se pune în loc, aici e cumva și metafora, ceea ce se pune în loc e deschis tuturor oamenilor. Adică zidul nu mai reprezintă, nu cum era zidul medieval, închidem porțile și trebuie să părăsești dacă nu ești cetățean. În perioada asta, 1900, în perioada asta frumoasă, în Belle Époque, cum spui tu, știi, locul zidului este luat de un parc în care pot participa toți cetățenii, că-s femei, că-s bărbați, că-s copii. Tocmai asta este frumos, că în ghilimele chiar unesc cartierele, că practic lumea se plimbă, se interacționează. Da. Primarul Timișoare, Iosef Gemel, că și acolo fortificațiile bastionare s-au îndepărtat, nu toate, spunea că era timpul de o decorsetare a Timișoarei, deci de o deschidere a spațiului. Asta se leagă. Că așa legi, practic, și Parcul Subarini, nu? De zona centrală, de orașul de sus. Și din nou spun, munți ne plimbam, stațiuni, Pădurea Dumbrava, zona imediat de lângă Sibiu de Loazir, parcurile și te mai întreb un lucru, că am menționat deja, totuși toți Sibiu sau sibienii se plimbau prin Sibiu. Dar și te întreb același lucru. Se plimbau cum ne plimbăm noi astăzi de nebuni, pe orice stradă, ne place. Eu ador să mă plimb prin centru vechi, prin cetate. Zici că n-am mai văzut cetatea, am starea. Dar se plimbau și pe vremea aceea s-au și plimbat. Acesta era un statement. Eu aici zic că era un statement. Unde se plimbau noi astăzi e un statement. Dar nu știu cât de mult preț punem noi neapărat pe cum arătăm, cum ne-am îmbrăcat, cum ne-am aranjat cu coafura acum. Ori ei puneau. Adică se duceau ca la o prezentare să-i vadă lumea? Da. Adică te duci pe promenadă, fie că e promenada, fie că e corso. Promenada fiind? Promenada era cea din fața hotelului Haberman, Continental Forum. Acolo aveai Bretter promenade. Mergem pe Bretter. Care scânduri, de fapt, pentru că canalul care urma să intre în cetate, pe acolo curgea. Exact. Și aveai promenada de la baza zidurilor cetății. Da. Aia era promenada construită la final. Unde este Bulevardul Coposu astăzi? Unde e Bulevardul Coposu astăzi, care avea și un mic pavilion. I-am spus promenada invalizilor pentru că așa am și găsit-o la început. În secolul XIX așa era, pentru că era oarecum dedicată monumentului celor care au murit în războiile napoleoniene. Da, dar după aia apare ca burg promenade. În perioada despre care acum 1900-1920, burg promenada cetății. Că tot cetatea... și Bălcescu de astăzi, deci Helltauer Gasse, calea Cisnădiei de atunci, era corso. Care se spune că pe vremea aceea era circulată și rutier și pietonal. Da. Acolo chiar aveai trotuare. Da. Și iarăși cu aspecte sau cu o mare polaritate publică era și măcelarilor de atunci, mitropoliei de astăzi. Și acolo erau destul de multe cafenele, baruri, la Curtea Mediașului, de pildă. Nu. Curtea Mediașului, unde este Banca Albina. Vis-a-vis. Nu, scuze, care era Curtea Bistițiană. Curtea Mediașului, din păcate... Mediașului în renovare de mult timp. Știu că nu zic mai multe. Nu mai știu de la 1900 a fost cumpărată. Cum arăta fațada. A fost cumpărată de cineva și în curând clădirea va avea o realitate mai bună. Da, Curtea Mediașului este chiar clădirea lipită de Biserica Reformată. De Biserica Reformată. Exact. Da. Unde a stat Avram Iancu și Brătianu. Și Brătianu, care au sărit pe geam. Da. Brătianu care a sărit pe geam, că am fost și cu studenții. Le-a plăcut. Da, bun.
Asta, deci plimbarea, nu, în orașul de jos se plimbau oamenii? N-am întâlnit. Nu. Deci nici pe turnului, nici Eu aș zice că, n-am întâlnit, din păcate. Deci Piața Mare... Toate că aveai ateliere de modiste în zonă, aveai croitorii și în zona 9 Mai. Îți spun, mi-ai spus de Piața Huet. Bine, Da. cu realitatea religioasă, educațională care o are și acum. Da. Mi-ai spus de Piața Mare de Corso, mi-ai spus de Mitropolie, dar nu prea mi-ai menționat Piața Mică. Acum, Astăzi e un loc frumos și de... Sigur. Piața, da, într-adevăr, poate nu apare atât de des, că, de pildă, amintesc acum de un articol pe care l-am întâlnit în presă, ieșeau oamenii de la biserică, de la Biserica Evanghelică și o porluau spre Corso. Bărbații se opreau la, uite, ca să ne imaginăm așa. De aia, Piața Mică e un pic sărită din schema asta și cred că am și motivul. Deci ieșeau oamenii de la biserică, bărbații se opreau la o cafea la Împăratul Romanilor, la cafeneaua Împăratul Romanilor, hotelului Împăratul Romanilor, iar femeile mergeau să guste dulciurile firmei Friends, de pildă, unde sunt telefoanele, ribs and beer, ce e acolo. O berărie, nu numai pentru dulciurile femeilor, e pentru noi. Tot pentru bărbați, vezi? Bine, pot să meargă și femeile. Evident. Ei, acum pot. Păi, ei sunt acolo. Păi da. Am înțeles. De asta, Piața Mică e un pic sărită, poate de ce și crezi? pentru că erau mai degrabă... Era o zonă săracă? Sincer. Nu era săracă. Nu era. Dar n-avea atât de multe cafenele cât are astăzi, sau restaurante, sau baruri, că aveau magazine, prăvălii, deci era ateliere. o zonă de vânzare, nu de și loazie. plus că acolo se organiza și târgul. Se organizau și Corect, târgurile. că fotografiile le avem. Da, și atunci mă gândesc că și ăsta poate fi un motiv. este o explicație. Târgurile, prezența săptămânală a târgurilor. Interesant. Da. Bun. Asta poate fi. Deci ne plimbam în principiu în Piața Mare, pe Corso, pe Mitropoliei și pe Bretter în fața Continental Forum. Și acum revin unde am vrut să zic, hai să amintim câteva locații celebre. Vorbim de Haberman, de Unicum, de Împăratul. Unicum, Împăratul Romanilor, da. Hai să luăm pe rând. La Haberman știu că se tot spune că e celebra imagine, care și eu în spun că e un mit al lui Caragiale, care stătea la povești cu slavici și povesteau realitatea zilei. Nu cred că a existat. Nu știu dacă a fost Caragiale, dar știu că tribuniștii, așa numiți tribuniști, stăteau la un Schwarz, la o cafea neagră, la Haberman. Știu că Coșbuc frecventa, în schimb. Da. Deci tribuniștii care își aveau, dacă nu mă înșel, redacția pe Bălcescu. Da. Și de acolo veneau și... Da, și se băgau la un prânz sau la o bere, la un cafea la Haberman. Da. Am aici, dar nu mi-amintesc din minte. Sunt și poezioare în rime despre cum se distrau la Haberman. Da. La Haberman nu era doar berărie. Nu. Era și restaurant, și cafenea. Deci aveau... Cam ce mâncau totuși la restaurante? Adică, nu știu, este ca astăzi, dacă ne uităm la restaurante, bun, ai mâncare la restaurante, dar dacă te duci la o bere, mai poți să găsești un burger și niște cartofi prăjiți, nu știu, ei cu ce... Eu aici că era destul de segregat. Eu nu te duceai la restaurant să bei o bere, că îl supărai pe patron, du-te la un loc, un bar să bei bere. Era atunci. Deci la mâncare cu mâncare, la băutură cu... La mâncare cu mâncare. La mâncare cu mâncare și băutură, clar. Dar mai degrabă... Și cafea nu beai la berărie? Nu prea. Cafea o beai la cafenea. Avea totul așa am văzut la unii sibieni mai în vârstă, am văzut treaba aceasta. Că au acest stil de a-și bea cafea, să spunem, la sala polivalentă, de exemplu. Da, și berea la... Și să mănânce la Hilton, să zicem, și berea exact. Să se ducă undeva în centru să bei o bere. Nu le prea amestecai. Eu le amestec, eu n-am o problemă, beau cafea și bere oriunde. Oricum, se amestecă toate, dar era... Te vedeai la cafea să citești ziarul, să discuți anumite lucruri. Nu discutai poate la cafea, nu știu, asta zicea și Lucian Blaga despre perioada în care a fost în Viena. Da. Zicea că era un adevărat ritual să mergi la cafenea, să-ți bei cafea, să-ți citești ziarul și să discuți cu partenerii cu colegii despre
cărți, ziare, reviste. Același lucru, asta îl spune Blaga la Viena, același lucru îl spune Braniște la Sibiu. Deci la cafea mergeai, discutai despre cărți, gazete, ce mai circula, ce se mai publica la Viena, la München, la bere era deja altceva. Acolo discutai și alte lucruri. Te mai și îmbătai, mai vorbeai și decât eu, fătucă, îmbrăcată prea alb sau prea în și galben. era o lume diferită la Haberman față de... Bun, la Unicum, la cafenea... Era o lume diferită, cei care mergeau la Unicum sau la Haberman, erau locuri predilecte, știai că îl întâlnești pe X într-un loc sau dacă îl căutai pe un X știai că acolo îl găsești sau... Pe tribuniști știai că îi găsești la Haberman, de pildă. La Unicum întâlneai destul de mulți români și se organiza, nu știu, în fiecare marți seară, se organizau concerte cu muzică, citesc, țigănească. Ceea ce arată cumva... Lăutărească. Da, ceea ce arată cumva apetența românilor, pentru că și ascultau și nu prea muzică țigănească. Ei ascultau mai degrabă șlagăre sau vioară și fanfară. Da. Și la Împăratul cine mergea? Acum, cum am întâlnit în presă, ți-am zis exemplul ăla chiar din 1916, exemplu, din timpul războiului, bărbații sunt amintiți că se opresc la cafenea la Împăratul Romanilor, sau Albert Dürr, chiar când intră România în război și află și primarul Sibiului, primul lucru pe care îl face se ducă la cafenea, să discute cu preotul, cu alte persoane elita era acolo, elita orașului? Da, cel puțin în cazul lui Dürr acolo am regăsit-o. La Împăratul Romanilor și zice, la asta n-are neapărat legătură, dar zice că povestea un reporter aflat la Împăratul Romanilor chiar în ziua intrării României în primul război mondial, zice reporterul, da, parcă văd acum că toți sibienii or să plece și or să părăsească Sibiul. Și zice Dürr, urmând ca el a doua zi să fie primul care pleacă. Da. Bine, el a fost un exemplu, primarul Sibiului atunci a fost un exemplu că nu a părăsit orașul și a stat până la finalul trist pentru armata română al conflictului din bătălie de la Sibiu. Da. Am amintit de Hanul Dumbrava, am amintit de Haberman, care nu are legătură cu Habermarktul de astăzi, să spunem foarte clar. Da. Acolo era o grădină, dar nu cred că în perioada 1900 exista Veneția. Nu știu, nu mi-a apărut. Știu că erau niște chioșcuri cu dulceață acolo pe promenada, pe Burg Promenade, deci pe Coposu. Da, acolo era și magazin de înghețată. Păi fabrica de gheață era pe... unde era? Ghețărie, chiar pe strada Ghețărie de azi. Acolo era fabrica de gheață. Da. Și aveam și înghețată. Și aveam și înghețată, da. Tot așa, o carte poștală, o fetiță mănâncă o înghețată pe promenada cetății, cu un burg promenade. Avem Unicum, deci clădirea... clădire mare, construită, eu zic brutal. Apropo de ce se întâmplă vis-a-vis astăzi de clădirea Unicum, când să-mi imaginez ce șoc a fost când au demolat căsuțele amărâte și au făcut căsălă neogotic, așa impozantă, dură, da. Este. Da. Și asta înainte de 1900 sau, chiar în perioada aceea. După care avem Hotelul Împăratul Romanilor și care mai fi niște locații este? Păi ar fi Bolta. Asta e Bolta, unde e și acum Bolta. Unde e și acum Bolta. Bine, acum încă nu e, dar se va redeschide. Da. Cred că Iulius Boda îi zicea, dar trebuie să... Nu, Iulius Boda era, dacă nu mă șel, pe Bălcescu. Pe Bălcescu și atunci... Mai era Burg Cafeneaua, unde e clădirea ceea ce s-a demolat în Parcul Astra. Acolo era o cafenea. Da. Mai era Franz Berthold la telefoane. Ce era, cafenea sau ce era? Cafenea și cofetărie. Mai era Zeisser. Da, trebuie să le revedem astea. Și în Piața Mare era vreo cafenea renumită? Nu știu, istoricește mi-a rămas cei trei marocani. Cei trei dar marocani, nu era pe vremea aceea. Era. Marocani aveam la Timișoara. Păi cei trei marocani la 1700 și era cafenea în Piața Mare sau în Piața Mare era. Da. Astea ar trebui văzute data viitoare. Vin cu o hartă să le avem pe toate.
Bine, este foarte greu. S-au scris, dacă nu mă înșel, colegii de la Brucantal au scris o carte, noi la Biblioteca Astra am scos o carte, Marian Bozdoc a scos niște cărți foarte faine foarte despre, bune. de fapt Da. cam cele mai bune, aș trebui să spun, despre prăvălii, baruri și foarte Spații complete. comerciale și publice, Zice, da. Plus renumite la adresbuchuri, care Da. au fost și traduse. Deci a zice că Da. avem de unde avea informații. Avem de unde, avem instrumente de lucru. Trebuie să învățăm să le folosim. Corect. Și să le punem vizual în... Înainte de a ne opri de final, totuși, poate ai o picanterie sau o poveste frumoasă, ceva, un bețiv care a făcut ceva sau nu știu. Îmi pare rău că nu avem cartea poștală cu noi. Avem și cărți poștale Nu cu noi doi. amuzante. Nu cu noi N-a doi. fost într-o carte poștală. Cu noi, cu persoanele, actorii urbani despre care tot scriu eu. Este la un moment dat o carte poștală de pe la 1900 cu strada Măcelarilor, Mitropoliei de astăzi. Clădirile distorsionate, foarte mișcate așa în aburii alcoolului, să zic, pe stradă, pe mijlocul străzii, se plimbă niște domni foarte veseli, după cum se vede, în imagine. Îmi pare tare rău că n-am imaginea la mine, cu umbrelele deschise, alții se sprijină în umbrele, luna se uită la ei și îi judecă din tot sufletul. Și cartea poștală are chiar și un text, o scurtă, o rimă, o grad aus dem Wirtshaus komm ich raus, Hermannstadt, wie wunderschön siehst du aus. Așa cumva, tocmai din crâșmă ce-am ieșit, ce minunat te-ai ivit, Sibiule. Și mi se pare foarte, foarte, uite, potrivită poate pentru discuția pe care am avut-o noi astăzi despre timp liber și spațiu public. Am și o întrebare pe care prietenii de la Turnul Sfatului de fiecare emisiune, fiecare emisiune pe temă o ridică și am să-ți o citesc exact cum mi-au dat-o ei. Și o să rog să ne și răspunzi, evident. Cum se celebra Crăciunul în acea perioadă, în comparație cu ce vedeam în zilele noastre în Piața Mare? Existau evenimente similare cu Târgul de Crăciun care să implice comunitatea? Mulțumesc pentru întrebare. Uite, poate e o temă de cercetare. Să se organizeze târg de Crăciun, nu știu cum avem. Nici eu n-am găsit absolut nimic. N-am întâlnit ceva de genul. Sunt niște fotografii prin perioada interbelică cu un orășel în Piața Mică, da. Da, orășel. Adică da. Nu știu să fi fost târg de Crăciun, asta n-am întâlnit. Uite, poate fi o temă de gândire. Știu că bradul apărea, deci împodobirea bradului la Saș, la român n-am cercetat. Da, outdoor sau indoor? Deci doar înăuntru, în casă. Cred că înăuntru, nu știu în spațiu public. Că n-am întâlnit până acum ideea de a... Ce am întâlnit e Revelionul făcut în Piața Mare. La un moment dat și jurnalistul cumva care scrie articolul îi ceartă pe cei care au făcut prea mult zgomot, sfădindu-i că au preluat modelul berlinez de a face gălăgie, de a face cheie. Nu mai era ca la Viena, liniște și pace. Cumva. Da. Dar brad să fie împodobit în centrul Sibiului, n-am. Deci, practic, de Revelion se adunau cum se adună acum în Piața Mare sau au ieșit niște petrecări? Cred că au ieșit ei de capul lor, așa. Nu era nimic organizat. Da. Nu avem concerte de Anul Nou, nu avem concerte de Crăciun. N-am văzut. Da, drept să spun, nici nu m-am uitat înspre asta, că balurile mele începeau după. Și eu trebuie să spun că totuși erau mult mai etice, mult mai profund religioase sărbătorile pe vremea aceea. Cred că mult mai în spațiu privat, nu în cel mult mai public. private, da. În public te duceai după 6 ianuarie, când începeau balurile. De asta cred că era o segregare. Eu sunt convins, pentru că dacă te gândești acum... am terminat-o cu Crăciun. Bine, vine Moș Nicolae, ok, asta era pic. Am terminat-o cu Crăciun, nebunie. Da? Revelion, altă nebunie. Da. Sfântul Ion și iar să o dau un balu și petrepăi, cred că o ierați de la un dat. Mai gata. Muncești numai ca să te distrezi de Crăciun. Exact. Da, mai ales că începem cumpărăturile de pe acum, nu cu... Haideți să încercăm să facem un experiment, să vedem dacă ne iasă. Noi doi, în 1900, sâmbătă dimineață, vrem să mergem în oraș. Da. Stăm pe Mitropoliei, unde ne-am duce? Stăm pe Mitropolie. Sau în Parcul Astra, să spunem, din Parcul Astra, ne întâlnim în Parcul Astra să ieșim să bem o cafea. Păi asta facem, mergem și bem o cafea. Unde? Unde alegi să mergem? Putem încă așa o prăjitură înainte. De acord.
Astea erau dulcegăriile firmei Friends. Erau la telefoane, la clasicele telefoane, clădirea de înainte telefoanelor. Și aici dulciurile sibiene sunt destul de lăudate în presă. Și unde putem bea o cafea? Chiar la Julius Meinl. De ce nu? Care era pe Bălcescu, dar nu știu să zic Dar era o reprezentanță a firmei mari? Da. Deci direct Julius... Da, direct Julius Meinl. Și avem mai multe. Știu că timișorenii, care tot amintit de timișoreni, au dita mai brandul de la ei din oraș pe Ili. Ili e timișorean. Timișorean. Dar Julius Meinl îl găsești în Sibiu de pe la 1900 și un pic. Și nu știu unde aveau... Știu clădirea, dar nu știu numărul ei. Păi... Cam în centrul lui Bălcescu, nu știu pe unde ar fi Humanitas, în zona aia. Undeva. Pe partea cu Humanitas. Pe partea cu Humanitas. Da, gata. Da. Nu cumva unde a fost agenția Tarom? Cred că da. Nu știu unde a fost agenția Tarom. Eram prea mică, Răzvan. Unde a fost, da. unde a fost Otter. Otter. Magazinul Otter. Se poate. Între Supermama și Humanitas, un pic în zona aceea. Nu știu, trebuie să văd. Ok. Trebuie să văd. Deci mâncam la telefoane, să zicem, o prăjitură, apoi mergeam la o cafea, oarecum să spunem vis-a-vis, și vreau să și mâncăm ceva după. Mai stăteam, mai pălăvrăgeam, ne întâlneam cu cineva și pe aceea hai să și mâncăm. Tot la Haberman, aș zice. Deci ne întorceam la... Eu aș zice să ne întoarcem la Contiforum de astăzi. Da, la Contiforum de astăzi. Sau la Bulevard, cum știm. Da. Și pentru că am zis că toată sâmbăta ne petrecem, ce făceam după ce mâncam? Asta era pe la ora 1, să spunem. 2. Păi puteam fix să mergem până în Dumbrava. Luam tramvaiul din fața... Luam tramvaiul. Exact din fața Habermanului. Puteam merge până la... Han. La Han, în Dumbrava. Unde puteam bea o bere. Ne mai puteam plimba înainte, poate bine, pe lângă lacuri, așa, okay. Și după aia la o bere la Han. Ne dăm un pic în băr și noi, că să par un gentleman. Da. Și apoi mergeam la puteam bea o bere. Puteam bea bere. Și la întoarcere mai ieșeam undeva. Sau? Și la întoarcere, acum până seara la ce oră? Unde am fi ieșit, să zicem? La Unicum. La Unicum. Da, că era și concert. Da, puteam ieși la Unicum seara. Și o oră decentă de a ne retrage, care era pe vremea aceea? Depinde de statutul meu marital. Cu soțul puteam. Soțul e plecat în delegație, soțul tău și noi ca și colegi de facultate. Cu tine e greu după înserare să... Deci nu puteam. Da, nu. Chiar dacă eu cu soțul mă cunosc. Chiar dacă și soțul știa că... Da, nu se cădea, îți dai seama. Deci asta înseamnă că pe la ora 8... Trebuia să fiu acasă. Trebuie să te conduc. Da. Frumos. Aș fi fost o poveste faină așa de plimbare. Da, dar asta depinde de funcția maritală. Să te plimbi cu o fată nemăritată, ca bărbat singur nu prea, sau ca bărbat însurat la fel. Numai dacă erai în... Nici astăzi cu nu prea bine să te plimbi cu o fată bărbat însurat totuși. Da, dacă erau rude, atunci erau cât de cât ok, dar nu neapărat. Înainte să finalizăm, chestionarul Herman. Trebuie să-mi răspunzi la câteva întrebări. L-am preluat din Proust, cum spun de fiecare dată, și l-am adaptat pe Sibiu. Prima întrebare. Pregătită? Pregătită. După asta, probabil că termină. Care este virtutea favorită la un om? Virtutea? Dar trebuie să răspund eu? Sau... Da, pe normal. E bibliografie, trebuia să citești ceva pentru podcastul de azi? Nu. Care este virtutea? Favorită la un om? Sinceritatea. Care este ideea ta de fericire? Iubirea. În curând va veni, cred că, ideea ta de fericire. E micuță, ideea mea de fericire. Care este ideea ta de tristețe? Moartea. Cine ți-ar fi plăcut să fii din istorie? Maria Tereza. Serios? Da. Și mie place Maria Tereza și chiar o admir pentru multe lucruri. Marea ei bărbăție într-o mare de bărbați. Da. Unde ți-ar place să trăiești astăzi? În Sibiu. Nu cred că a fost cineva care n-a spus Sibiu. Dar unde și când ți-ar fi plăcut să fi trăit? La 1900. Unde? Sibiu, dar și Viena. Să zicem Viena și... Viena, ca să pot compara cu Sibiu, corect. Da. Scriitorul preferat? Sunt mulți. Unul, măcar. Unul singur. Poți să spui și mai mult. Să zicem Goethe și Gabriel Garcia Marquez. Cu al doilea te susțin întru totul. Acum e și mai simplu. Istoricul sau arheologul preferat? Am pus arheologul, că la început chiar au fost niște arheologi. Da. Aș zice Michel Foucault. Da, frumos. Bourdieu. Greu.
să selectezi. Este, într-adevăr. Și Lütke, Habermas, Jürgen Habermas. Care n-are nicio legătură cu Haberman pentru... Care n-are nicio legătură cu toate că într-un articol mi s-a verificat Habermas transformat în Haberman și a trebuit să insist că nu, Serios? nu. Da. Nu o să spun unde, dar nu în Sibiu, pot să Da, spun e că nu în logic. Sibiu. Personalitatea literară preferată. Personalitatea, Sau personajul. Personajul. Personajul preferat. Stai să mă gândesc. Hai să revenim după aia. Acum, mi-ai spus cine ți-ar fi plăcut să fii din istorie, dar te întreb totuși, poate nu e aceeași persoană, personalitatea istorică preferată. Churchill. Da? Frumos. Revenim la personalitatea literară? Personalitatea, al personaj literar. Mamă, sunt atâtea. Păi, Greu. Da, greu de tot. Grea asta. unul, sau poate n-ai... Dar un personaj care ți-a plăcut ție. Un personaj care mi-a plăcut. Nu spune Werther, te rog. Nu. Nu, sunt mai... Da, într-un lapsus grav. Deci un personaj care mi-a plăcut. Din Wuthering Heights, cum o chema, pe Catherine. Catherine Heathcliff, măritată. Mă rog, N-am fost mare zicea fan ea de romanul Heathcliff. britanic de secol XIX. Surorile Bronte mi-au plăcut, asta îmi vine acum în minte. Da. Artistul preferat. Artistul preferat, trupă, aoleu, greu, Led Zeppelin, Bun, merge. Cartea preferată. la fel. Roman sau orice ce. Și de știință. Nu știu, știi Stefan Zweig, Lumea de ieri. Da, chiar e o carte faină. Da. Sibianul preferat din istorie. Sibianul preferat din istorie. Uite, acum zice Albert Dürr, că tot am... Am povestit mult. Da. Locul din Sibiu preferat. Locul de astăzi. Piața Orarilor. Piața Orelor. Să știi că Piața Orelor devine tot mai interesantă. Ar fi bine să Au devină făcut tot mai cei interesantă. de la Nod și un mini-festival anul acesta. A ieșit atât de plăcut, era așa de frumoasă piața, muzică, voie bună, arată deja idilic. Da. Și orașul trebuie să recupereze. Italia, cumva, are un vibe Italia. așa de Italia. Super. Acum o întrebare aia complicată. Da. 1191 sau 1366 sau 1601 sau 1692 sau 1817 sau 1916 sau 2007 la Sibiu. Leu. Și ce te aleg? Anul? Unul dintre ani. Preferatul meu? Când ai fi? Da, 1692. 1692, corect. Na. De acord. O amintire plăcută din Sibiu. Toate Una. amintirile plăcute. Una care e și publică, care poți să o spui public. Deci tot. Astea la luat zi, nu trebuie să spui dacă de te-ai la învățat. terminatul liceului, finalizarea liceului Bruckenthal și pozele, distracțiile făcute în tot centru, până la căsătoria pe care am avut-o în piața Huet. Deci, Care este, în piața mică, pardon. Care Deci aia din Huet, în piața mică, cam care este anul cel mai istoric pe care l-ai trăit la Sibiu? 2007. 2007. Da. Aproape toți au spus 2007. Da, 2007. Și 1990, că atunci m-am născut. Corect. Ca toți cei care m-au vizitat, o să te rog și pe tine să însemnezi, după cum vezi, este o carte lucrată. Ce tare! Ea stă alături de... Nu este cartea care mi-a făcut-o cadou tata, dar este al doilea volum. Ăla l-am și pe ăla, dar e prea rupt. Super, și tot timpul mă uit la cronică, chiar dacă într-adevăr spun și eu că ar trebui un pic updatată această cronică, dar ce a făcut Sigherus la vremea lui chiar e o mare reușită. A rămas de bază, da. Dana, îți mulțumesc foarte mult și mă bucur și o să te provoc să ne mai vedem. Noi am și discutat înainte de a porni camerele, poate niște teme faine care merită și teme care într-adevăr merită abordate. Da. Și asta cred eu că dacă reușesc să găsesc sponsorii la fiecare sezon, putem merge mult timp de acum înainte cu acest podcast. Da, asta mulțumesc. Dacă mă acceptă și băieții, cărora le mulțumesc, lui Răzvan și lui Florin. Trebuie să mai mulțumesc toate celor care mă ajută și, repet, fără de care n-aș face acest podcast. Incorso Consult, Gama Sibiu SRL, Mihai Nețiu, Brocaraj în asigurări și Lucian Hunie, de un prieten drag. Ne urmăriți pe YouTube, academia.edu, Spotify, Google Podcast și alte canale. Mii de mulțumiri și ne vedem la următoarea întâlnire în care vom discuta lucruri interesante, dar reveni la o temă mai sobră decât cea de foarte plăcută pe care am avut-o astăzi. Dana, încă o dată, mii de mulțumiri!